Filmez cu amândouă. Five o'clock, pe englezește, înseamnă ora 5. În lumea mare, fiecare damă își hotărăște o zi pe săptămână, lejur fix, când primește la orele 5 după amiaza vizite și face musafirilor tratație cu ceai. De aceea, se mai zice și 5 o'clock tea, adică pe românește ceaiul de la ora 5. În genere, damele din lumea mare publică în carnetul lui Claymore, spre știința numeroaselor lor cunoștințe, ziua lor de primire. De exemplu, citim în L'Independance rumen, Madame Esmeralda Piscopescu, 5 o'clock tea, tous les jeudis. Azi e tocmai joi. Haidem, la Madame Piscopescu. Dar nu văd pe nimeni. În fund, auzi în salonașul intim de cel mai pur stil luisian, ciripii petrecute ca 2 scatii, 2 glasuri de conic. Am mare slăbiciune de ceea ce francezul numește la causerie și de aceea frecventez bucuros cercurile mondene. Îmi place pe românește să stau de vorbă cu damele din lumea mare. Găsesc în conversația lor mult mai multă grație decât în conversația bărbaților. Femeile știu să spună 1100 de nimicuri într-un mod mult mai interesant decât spun bărbații lucrurile cele mai serioase. O floare, o pompicuță, un nimic. Capătă pentru mine cel puțin un farmec indicibil. Iată-mă dar în elementul meu. Aci, desigur, am să petrec câteva momente delicioase. Madame Piscopescu, dați-mi voie. Vii tocmai la point. Ai fost... Taci tu! Las că-l întreb eu. Ai fost aseară la circ? Da, am fost. Cine mai... Sora, n-auzi? Ai văzut pe Mița? Pe sora matale? Nu, pe Mița, pe protopopeasca tânără. Da, era într-o lojă, în fața mea. Ai văzut? Cine mai... Taci! Cu ce pălărie era? Cu o pălărie mare. Da. Ai văzut? Bleu gendarme, cu panglici, vieux. Da. Te mai prinzi altădată? Stai, să vedem. Era bărbat? Taci tu! Apoi lasă-mă și pe mine solo! Tot tu? Da. Era cu Protopopescu? Mi se pare că era... Nu era cu Aralambina? Care era Aralambina? Cu măsa. O bătrână mică, urâtă. Parcă e o smochină uscată, dar gătită, gătită. Da. Cu păr roșu obțit. Da. Ai văzut? Ei, ce să văd? Parcă măsa nu știe. Dar a venit cineva în lojă la ele? Mitică? Care mitică? Ei, care mitică? Lefterescu. Locodene. Să mă credeți cu conițelor, pe onoarea mea să vă spun că nu pot să zic, pentru că eu... Pentru că dumneata ești cavaler și nu vrei să spui. Pe Lefterescu l-ai văzut? Ce? Mi se pare că era într-un stal, drept în fața mea. Lângă loja ei. Ai văzut? Ai înțeles acum pontul? Vezi dacă ești proastă! Se poate! Vorbești de Luc și Madame Protopopescu la ușă? Da. Vezi și obraznică ei. Obraznică ei. Doamnelor, dați-mi voie să vă salut. Îmi pare bine să vă găsesc totdeauna vesele și grațioase. Eu trebuie să mă retrag. Așa de grav? Vă asigur că o afacere urgentă. Fără să iei măcar
Parol? Tocmai acum, peste poate. Madame Protopopescu. Dacă ține așa toată noaptea, se duce dracului rapița. Nu crezi. Am vorbit cu arendaj. Azi, nu mi-a scris azi Protopopescu al meu. Ai taci! Las că întreb eu. Ai fost aseară la circ, Madame Protopopescu? Da. Sindaci? Singură? Nu, cu mama. Cu mama, bravo! Doamnelor, eu trebuie să... Tocmai la pont. Și era multă lume la circ? Foarte multă. Ce slugi obitoace! Nu te-am chemat pe dumneata. Treaba dumitale să stai la ușă. Unde e dobitoaca de roza? Ce face cu ceaiul ăla? Era cineva dintre cunoscuți? Mai nimeni. Era Dumitreasca, Vasileasca, Georgeasca, Ogridinencile. Ce faci cu ceaiul ăla? E gata, Căniță. Apoi de ce dracu nu-l aduci odată? Apoi de ce nu spui proastă? Salut, bombonești, obrazică. Apropo, nu mi-ai spus cine mai era la circ? Ba, ți-am zis, Ogridinencile. Nu! Dintre bărbați. Dintre bărbați. Nu e ceaiul? Mitică. Nu era? Mitică? Care Mitică? Lefterescu, locotenentul. Pardon, eu trebuie să... Lefterescu, Mitică Dumitare. Dumitare, obraznică! Ba-l dau, mă, și că... Unde te duci, mitică? La 5 o'clock, la Madame Piscopescu. Fugi, nenorocitule! Uite. Mitică!